Da. Pacientul meu care îl aveam, zis pacientul care trebuia să-l lichidez, îi dăteam eu mâncare lui ăla. Îi dăteam... Eu căutam să-l termin cât se poate. Adică nu trebuia să-l ținem 2 zile. 24 de ore să-i facem ce-i facem. L-aducea 11 noapte, cel târziu 11 noapte, era venit. Tot a doua zi la 11 noapte pleca de acolo, dar pleca rece. Și venea cald și pleca rece. Așa se întâmpla. Încă și mă întreba de multe ori, Nicolau, câte căpățâni ai făcut luna asta? Câte căpățâni ai făcut luna asta? Adică să-i dau un raport. Nu mai știu minte. Deci făceai 2, una pe noapte și o căpățână. Interesul ăsta era în 50, să scurtăm intelectualii, știți? Era lupta de clasă. Lupta de clasă trebuia asta, eliminat toți filfizonii, așa le spunea, filfizonii care au făcut studii la Paris, fie că a făcut, fie că n-a făcut, mie l-a aruncat pe gât că a făcut studii la Paris. Poate că a făcut studii la Iași sau Cluj, Timișoara sau București, dar era spus că a făcut la Paris. Știți? Nu priveam cu oi buni pe ăștia. Și trebuia să-i lichidați. Da, să lichida. Așa în cartea, în lexiconul Nepru, dicționarul cu torționare, spune așa la dumneavoastră, la Țandără Franț. Ca torționar a aplicat victimilor lui următoarele metode de tortură. Strivirea degetelor cu ușa, da. bătaia la testicole. Nu puteam, cu unii nu ne puteam lupta, nu vrea să bage și eram doi înși, adică securistul și cu mine. Și nu puteam, decât când îl învingeam prea, era unii veneau mâncați mai în forță și am spus să nu vină mâncați, că nu puteam să rezistăm la ei, știi? Și ne trimitea epuizați. Da. Venea, de exemplu, nemâncați 7 ori zile, 10 zile cât îi ținea nemâncați, că se cunoștea că era... Nu se mai putea ținea, să clătina pe picioare. Îi puneam repede una și strângeam după putere la ușă. Dar nu era asta. Era o satisfacție la noi să-i batem la testicole, că ne-a dat o lecție, deci o femeie. O femeie ne-a dat. Nu i-am reținut minte. O femeie v-a dat ce idee asta? Ideea, da, de la o femeie a venit. Ea îi bătea, să zice că îi bătea cu creionul. Eu am făcut o nuielușă. Era un pom în spital și mi-am făcut o nuielușă de vreo 50 de centimetri, așa, o nuielușă de grosimea unui pix, știți? Și cu aia îi băteam. Până leșina, de multe ori, majoritatea mureau, se umfla testicolul. Puțini au scăpat de la testicol. Puțini, dar nu scăpa neterminat. Nu scăpa neterminat. Era o plăcere de a tortura. Era o plăcere de a tortura. O distracție, o joacă. Distracție, da. Așteptai să scoți la el, nu scoteai într-o oră și ceva. Și dacă scoteai... Nu, dar spunea și securistul, nu mai are rost să... Dacă n-ai scos, dă-l dracu, termină. Dă-l dracu, termină, nu mai e, ne apucă 12 noapte cu el. Și dacă scotea și mărturisea ce avea de mărturisit, scăpa sau cum? Nu scăpa. Deci oricum și așa și așa. Dar trebuia să dai ceva, o notiță, notam nume, adresa, armament, dacă are pistol, dacă a avut pistol, prietenul, colegul... Ce mărturisea el, da. Ce mărturisea. Și după aia tot îl ucidați. Tot, n-aveai de ce să-l lași. Spune un lucru, oamenii curați la suflet n-a scăpat. I-am terminat pe toți. În 53 noi nu mai aveam ce să lichidăm. Că rămăsese Coposul. Era o piesă de nimic. Coposul. Sau Diaconescu. Ce mare piesă a fost. Ce mare piesă s-a văzut.